reclamație făcută de cineva, nu știu cine, tare cu conversația mea și a domnului polițist pe care o voi lăsa aici. Va fi ultimul vlog pentru următoarele 3 luni la Supermoto. Un domn sau o doamnă s-a simțit amenințată de acțiunile mele. Bună ziua, prieteni! Cred că ăsta va fi ultimul vlog pentru următoarele 3 luni la Supermoto. După care o să ne apucăm de vloguri probabil la Enduro. Și am să vă spun de ce. Astăzi am fost invitat la brigada rutieră pentru o reclamație făcută de cineva, nu știu cine, pentru că vă dați seama, nu a putut să mi se spună. În baza filmărilor pe care le pun pe YouTube, Instagram, TikTok, etc., un domn sau o doamnă s-a simțit amenințată de acțiunile mele și m-a reclamat poliției. Poliția care, bineînțeles, și-a făcut datoria și a căutat pe camerele din București dovezi că a mers pe roată și, bineînțeles, le-au și găsit. Fapt pentru care am permisul suspendat 3 luni de zile. Acum merg cu dovadă, bineînțeles, pe care o am 15 zile, dar cred că voi renunța la ea ca să se scurgă timpul mai repede. Am ieșit pentru că mă duc la sală și am zis să vă și povestesc cum stă treaba. Ieri am fost sunat și invitat la brigada rutieră. Azi m-am dus, iar un domn polițist de acolo m-a întâmpinat. Mi-a prezentat niște documente în care cineva a trimis screenshot-uri, link-uri de la videoclipurile mele, de la poze, etc., în care merg pe roată și în urma acestor poze, link-uri, dovezi, poliția a trebuit să se sesizeze și să ia camerele din intersecții, bazat pe videoclipurile sau pozele mele. Și au găsit 21 de încălcări ale legii mergând pe roată, așa spun ei. Eu le-am explicat că totul pe canalul meu este făcut cu AI și că majoritatea stunturilor sunt făcute cu inteligență artificială și editate, adică nu se întâmplă chestia asta. Au găsit însă 3 cadre în care mi se surprinde motoreta și numărul de înmatriculare și astfel, pentru cumulul de 3 fapte, la o lună de zile, condus agresiv, mi s-a suspendat 3 luni de zile permisul și 3 amenzi contravenționale în valoare de 810 lei fiecare amendă. Da, am o înregistrare cu conversația mea și a domnului polițist pe care o voi lăsa aici să vedeți. O să-i distorsionez vocea și nu se va vedea nimic, probabil voi pune deasupra ceva ca să nu fie probleme și veți vedea și voi ce spune și da, ce concluzii trageți fiecare. Ideea este că până la urmă despre asta este bike life-ul. Se pot întâmpla și chestii de genul, ceea ce nu mă timorează deloc. Practic, cele 3 luni de zile se vor scurge în aprilie, deci fix când va începe sezonul, nu e ca și cum mă deranjează cu ceva. Mă deranjează, în schimb, faptul că nu m-au prins în timpul acțiunii ei și că cineva care e frustrat de ce postez eu a preferat să trimită poliției link-uri, poze și așa mai departe, ceea ce mi se pare puțin comunist, dacă mă întrebați pe mine. Nu-ți place ceea ce fac, poți să dai skip, poți să dai dislike, poți să-mi dai report, dar să ajungi să trimiți poliției, trebuie să fii la alt nivel de frustrat. Probabil este un om care nu știe să meargă pe roată și probabil de asta este frustrat. Nu mă deranjează, v-am zis, asta e, fiecare își face treaba, eu îmi fac treaba mea, poliția își face treaba ei, deci nu este o problemă. Așadar, n-am ce să vă zic altceva decât
că oricum domnul care m-a reclamat că merg și cu viteză, ceea ce cum poți constata că merg cu viteză sau cum poți spune că merg cu viteză cu o motocicletă de enduro care nu face viteză. Mi-a spus, ascultați de fapt voi în înregistrare că merg pe lângă civili, nu știu, chestii de genul. Oricum, ideea este că acest canal nu va lua sfârșit aici și în niciun caz nu mă va face să nu mai postez. Pur și simplu, când voi preda dovada, o să bag motocicleta la enduro și aia va fi, adică nu este niciun fel de problemă, dar asta este o motocicletă pe care o numesc dual, pentru că o fac și spre nimeni nu mă va face să mă opresc din ceea ce fac, pentru că îmi place, pentru că până la urmă este o cultură și asta și trebuie să-ți asumi, da. De acum voi fi mai atent. Ideea este că nu mi se pare convenabil ca cineva să trimită mai departe postările mele sau... Da. Fiecare cum știe până la urmă, nu este treaba mea. Și totul se datorează faptului că am fost foarte... cum să zic... am fost foarte vizibil ca și număr de înmatriculare, adică dacă n-aș fi postat numărul de înmatriculare, probabil nimeni n-avea ce să-mi facă mai exact, dar asta este. Eu am fost deschis cu toată lumea și am postat chestii, spun eu, interesante și care prind la oameni care iubesc motociclismul sau stunturile sau cine știe. Oricum, v-am spus, aveți înregistrarea, nu se va opri aici canalul, voi posta de la enduro, cel mai probabil, doar că nu voi mai posta așa des. Probabil o să postez videoclipuri mai vechi pe care le-am făcute și nu le-am postat niciodată de la Supermoto ca să mai avem niște content pe canal și aia e. Acum, înainte de înregistrare, să nu uităm de vestele Bike Life, pentru care mă puteți contacta pe orice fel de platformă digitală pe care activez. Vă trimit mai multe linkuri de pe Instagram, TikTok și YouTube, în care acest motociclist se filmează în timp ce conduce agresiv prin București, merge pe o rată, are viteză excesivă, circulă pe lângă civili și face manevre periculoase. Vă atașez poze și print screen-uri cu numărul de înmatriculare și cu fața acestuia. Vă rog să luați atitudine, aștept o rezoluție pentru sesizarea aceasta. Și print screen-uri de pe TikTok, de pe YouTube și toate link-urile pe care le aveți pe canalul Moto Extreme. Da. Să-mi lăsați și mie, vă rog, buletinul. Păi, canalul este al meu, doar că filmările sunt foarte vechi și nu sunt neapărat ale mele, adică sunt editate cu inteligență artificială, sunt editate cu viteză, adică se dau din aplicație. Bun. Am vizualizat și eu acele filmări, da? Le-am comparat cu imaginele pe care le-am ieșit pe camerele de supraveghere mini-perspectiv și v-am identificat în mai multe cazuri, în special la filmarea pe care a pus-o reclamantul. Okay. Data de 12, data de 13, v-ați plimbat prin București, pe 12 împreună cu un alt motociclist cu Răzvan, așa. Ați mers pe o roată, în mai multe locații, dar doar în câteva v-am observat și pe camerele noastre. În data de 13 a făcut acea tură cu toți moși Crăciunii prin tot Bucureștiul, la fel v-am identificat pe camerele noastre, la fel mergând pe o roată, motiv pentru care veți fi sancționat. Condusul agresiv poate fi sancționat și pe baza filmărilor trimise de cetățeni sau observați de noi pe camerele de supraveghere. Motiv pentru care ați fost stimat astăzi să fiți sancționat în transmisiune. Permisul aveți asupra dumneavoastră? Da. Vreau să nu plegați. Nu spun ca să înțeleg și partea asta de adrenalină și de... Nu sunt motociclist. Dar atunci când te filmezi și epatezi fix cu asta și vrei să le arăți și altora, am văzut că ieri ai pus și tutorial, cum să facă și alții, că e ok și...
știți cum un om care Nu e nicio problemă, nu e nicio nu problemă. e spor ca oricare altul. Nu e nicio problemă, dar... Ați văzut că am spus să se ducă într-un loc închis și să-și pună echipament, adică nu recomand să dea pe stradă sau... Pe filmările dumneavoastră, ai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 de cazuri în care merge curat. Da? De asta am continuat 3 cu camerele noastre. În finalul videoclipului, aș vrea să închei prin a spune că aceste acțiuni pe care le fac oamenii de a trimite videoclipurile sau să reclamăm poliției sunt justificate, până la urmă face fiecare ce vrea, doar că abordarea poliției de a suspenda permisul pentru mersul pe o roată mi se pare o abordare greșită, pentru că sunt foarte mulți care vor să meargă pe o roată, care merg pe o roată și efectiv se simt ca și cum sunt alergați, sunt fugăriți și de asta împinge lumea să facă gesturi cum ar fi să meargă fără număr, să fugă de poliție. Eu sunt un om care, ați văzut, m-am oprit, m-am predat permisul și aia a fost. Alți oameni poate depinde permisul ăsta și nu puteți spune că de ce nu merge normal. Poate asta e pasiunea omului, fiecare om are pasiunile lui. Nu putem să discutăm despre pasiunile omului sau... Până acum 2 ani de zile era numai cu amendă și îți dădea puncte. Nu se lua permisul pentru mersul pe o roată pentru că nu exista chestia asta cu condusul agresiv. Dacă mă întrebați pe mine, nu este o lege proastă asta cu legea cu condusul agresiv, dar mersul pe o roată, nu știu cum îl vedeți mers agresiv, pentru că nu e ca și cum mergi pe o roată slalom printre mașini. Nu e ca și cum, nu știu de ce vi se pare că pui mai mult în pericol viața unui om pe o roată decât pe două, având în vedere că mulți când merg pe o roată sunt mult mai atenți decât pe două și oricum mergi la viteze mult mai mici decât ai circula normal. Nu știu, în fine, ideea e că nu mi se pare o abordare corectă și nu cred că se va schimba vreodată asta, doar că după lumea se întreabă de ce sunt oameni care fug, de ce sunt oameni care își ascund numărul de înmatriculare sau fac alte nenorociri să meargă fără permis, tocmai pentru simplu fapt că preferă să fugă decât să fie prinși și, ca mine, să iei amendă, să stai fără permis. Eu sunt un caz fericit care își acceptă soarta, alții nu și-o acceptă. Putem merge în față? First class, alright.